Bun venit tuturor la horoscopul pentru luna mai. Cei care au scris în comentarii că nu știu ascendentul sau semnul lunii, să știți că există multe aplicații a astrologiei vedice în care puteți să vă puneți datele pentru a afla care este ascendentul vostru sau semnul lunii. Pentru că și semnul lunii este foarte puternic. Cei care doriți de fapt suplimentar setul de hărți, puteți să le comandați pe site-ul meu. Deci, cu aceasta fiind și introducerea respectivă, vom începe de fapt cu primul semn zodiacal pentru a vedea care este de fapt activitatea pe care o aveți în luna mai pentru fiecare în parte. Pentru berbec să știți că este de fapt o lună mixtă. Vedeți voi după 11-15 mai sunteți mai bine pentru că Marte până atunci este cu Saturn în casa 12-a. Data acestei hărți am pus-o aleatoriu 23 mai. Și cu siguranță înainte de a trece și soarele în casa a doua, posibil să fie mici probleme în educație pentru copii, pentru că se face o trină în casa a cincea. Cei care doresc să vadă tipurile de trine le aveți la comunitate pe acest canal, simplu, foarte simplu redat pe înțelesul vostru. În carieră, după 17 mai, Saturn va aduce un pic mai mult de lucru. Da? Să știți că sunt randamente slabe, dar după 17 mai, Saturn îți aduce câștiguri mai mari. Persoanele care au un loc de muncă se vor descurca relativ mai bine decât proprietarii de afaceri în general, să știți. Banii, profiturile arată mediu. Saturn fiind în casa a 12-a nu este ideal pentru câștiguri, dar îl aveți pe Rahu în casa profitului și poate aduce câștiguri de undeva în ghilimele. Economiile aici sunt mai bune până pe 14 mai și mai slabe după această perioadă. Iar persoanele care sunt conectate cu locurile străine îndepărtate pot avea niște beneficii bruște. Poate câștigă ceva. În privința sănătății, este bine să fiți foarte atenți până pe 11 mai. De ce? Pentru că Marte fiind până pe 11 mai în casa 12-a, după aceea revenind deci vine de fapt în prima casă, aici posibil să vă enervați foarte ușor, posibil să aveți dureri de cap, pentru că face acest tranzit în prima casă, să simțiți că vă ard ochii, să aveți febră, deci o a doua jumătate vedeți ceva schimbător aici, dar nu uitați ceva. Marte este Marte, adică este malefic. Marte poate fi fratele mai mic, poate fi partenerul tău, poate fi prietenul cel mai bun și fiind în prima casă, automat acest 180 de grade îl aduce în viața ta personală a partenerului. Dacă ți se întâmplă ceva, atunci este partenerul tău de viață pentru cei căsătoriți. Dacă este vorba de prieten, la fel este ceva acolo care îți arată de fapt că îl privești direct acea relație, exact ca și cum ai sta față în față cu cineva. Și cu un Marte în prima casă, să știți că nu sunteți buni negociatori și nu veți putea, eventual, dacă doriți să cumpărați ceva, nu veți putea să negociați nimic.
pentru că Marte nu este omul negocierilor. În dragoste și căsătorie este influențat de fapt atât de Soare cât și Saturn, pentru că are de-a face cu casa. Și, în primul rând, Ketu, oportunitățile și fericirea casei care vine, nu este neapărat numai casa în sine, este și relația pe care o ai, îi influențează cam toată luna. Deci, lucrurile se îmbunătățesc în dragoste și căsătorie cam după 15 mai. Dacă eventual cei care nu sunteți căsătoriți doriți să luați o decizie privind căsătorie, logodnă, să știți că nu este timpul. Chiar dacă după 15 mai este o perioadă mai bună, evitați orice tip de discuție, pentru că e posibil să se iște cu ceartă. Și acest lucru este datorită lui Marte în prima casă. Atmosfera din familie este bună, chiar mai bună până pe 14 mai, pentru că Venus susține aici familia, susține comunicarea, dar să știți că va trebui să fiți foarte atenți la ceea ce vorbiți, la ceea ce spuneți, pentru că este aspectat de Saturn. Și până pe 11 mai există riscul de a avea poate niște discuții care nu sunt pe placul celorlalți. Și mai ales datorită aspectului pe care îl face Marte, să nu se creeze ceva domestic mixt. N-aș spune certuri, dar genul acesta de energie. Cam asta ar fi pentru voi și să mergem la cel de-al doilea semn zodiacal, Taur. Pentru voi este o lună, aș spune, bunicică. N-ar spune exact cuvântul respectiv, dar este o lună mult mai bună și mai ales pentru cei care aveți chiar luna în Taur, deci nu contează că este numai pentru ascendent aici, dar vedeți voi Soarele și Mercur nu sunt atât de puternice, mai ales în unele perioade ale acestei luni. Dar aveți o mare susținere din partea lui Jupiter și a lui Venus. Iar Saturn este plasat de bun augur în casa lui originală, casa 11-a, de unde veți avea niște bunuri financiare neașteptate. În schimb, aveți o mișcare un pic confuză chiar de la începutul lunii, asta datorită lui Rahu în casa 10-a. Pentru că se implică și este foarte important datorită influenței Saturn-Marte pe care o are cu această implicare a lui Rahu în carieră. Ce am să vă rog aici este să rămâneți calmi, să evitați disputele inutile. Cei care aveți afaceri sunt rezultate mult mai bune, dar nu complet favorabile, pentru că Mercur aici este semnificatorul afacerilor și nu este puternic plasat pentru o mare parte a lunii și posibil pentru unii dintre voi există o a treia persoană care se amestecă în afacerile voastre. Deci încercați să nu aveți nicio discuție, să spunem, sau să cereți ajutorul cuiva pentru că nu va veni. La locul de muncă pare un pic mai ușor. De ce? Pentru că este influența lui Venus. Fiind în balanță, înseamnă că lucrul este mult mai bine, având în vedere
poziția lui Venus în casa a doua, dar este și favorabil afacerilor. Pentru că pentru cei care sunteți angajați, casa a doua acum fiind activată, înseamnă că și casa a șasea este activată și asta înseamnă că e ceva mai bine la locul de muncă. Nu este cazul să schimbați locul de muncă? Vă gândiți într-adevăr unii dintre voi, dar pentru moment sunteți susținuți. În privința banilor, veniturilor, câștigurilor, din nou sunteți susținuți de Jupiter. Ceea ce este foarte bun acum, pentru că în momentul acesta este stăpânul profitului pentru voi. Marte și Saturn în zona profitului, deci până pe 11 mai, când Marte este împreună cu Saturn, vă susține beneficiile în funcție de efortul pe care îl faceți. Deci munciți mai mult, luați mai mult. Sau depinde dacă sunteți plătiți ceva ce ține cu ore suplimentare. În momentul în care Marte trece în casa a 12, atunci veți vedea că odată ce au venit economiile sau vin banii respectivi, voi veți găsi de fapt unde să-i cheltuiți. Deci mare atenție pe ce cheltuiți. Deci economiile sunt mai slabe până pe 15 mai, deoarece Mercur rămâne în zona de cheltuieli și până atunci și poate duce și la cheltuirea banilor acumulați. După 15 mai trebuie să economisești. Pentru că economisirea devine mai puternică aici și se îmbunătățește. Trebuie să tai toate cheltuielile inutile. Și mai ales după 29 mai poți chiar să faci economie la o sumă bună de bani. Pe temă de sănătate. Vedeți, voi sunteți guvernați de Venus și pe temă de sănătate casa a șasea iarăși este Venus. Vă susține sănătatea, dar aspectul lui Saturn poate menține probleme minore. Ar trebui să fiți precauți în privința problemelor de inimă, piept și să conduceți cu grijă până pe 11 mai, pentru că atunci Marte va fi cu Saturn în casa a 11 și nu uitați că Marte întotdeauna are de-a face cu condusul și drumurile. Drumurile sunt legate de lună, dar Marte este motorul mașinii. Și atunci când își schimbă poziția, trebuie să fiți foarte atenți la conducere. Pentru că odată ce intră în casa a 12 pe tranzitul respectiv, știți că acea casă nu este numai a cheltuielilor, este și a spitalizării. Și Marte înseamnă accident. Voi sunteți susținuți și în privința răsturnărilor de situație de Jupiter, pentru că pentru voi casa noua este însăgetător și Jupiter este într-o poziție extraordinar de bună acum. Deci sunteți susținuți, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să fiți precauți. În plus, soarele iarăși vă spune din punct de vedere a sănătății că o să aveți ceva probleme, dar legate de o medicamentație. De ce? Pentru că este împreună cu Mercur. Viața amoroasă, deci casa a 8-a, casa a 7-a. Aici să știți că este un mixt, da? Este ca și cum ar fi o mică restricție până pe 15 mai, după care puteți să
gestionați situația și mai ales cei care aveți o relație la distanță. Venus este cea care vă stabilizează lucrurile și gestionează foarte bine și menține relațiile normale în ciuda unor provocări, da? Dar dacă este vorba, să zicem, de o logodnă, căsătorie, aș spune că nu este timpul. Este o energie medie de a se întâmpla acest lucru. Iar viața de căsătorie acum este mixtă, pentru că e posibil să fie unele tensiuni până pe 11 mai, dar mai târziu, când Marte trece deja în casa 12-a, este ceva mai bine în viața de căsătorie și Jupiter aduce de fapt o influență, o pozitivitate echilibrată, foarte binevenită pentru luna mai. Viața de familie poate rămâne pașnică dacă evitați transformarea problemelor mici în probleme mari. Forța lui Jupiter ajută mai mult decât dăunează slăbiciunea lui Mercur. După 14 mai sunt posibile evenimente familiale sau poate că o legătură mai bună cu membrii familiei. Cu toate acestea, problemele domestice, casnice, pot rămâne oarecum stresante din cauza influențelor mai slabe și anume în casa a patra îl aveți pe Ketu. Și apropo de aceste lucruri, întotdeauna când aveți o planetă în casa a patra este de fapt casa voastră. Deci, mulți dintre voi ar trebui ca pe direcția acelei case și a planetei care vă spune să aveți fațada casei ca să vă meargă bine. Acest lucru îl vom discuta în webinarul pe care îl avem sâmbătă. Sunteți bineveniți cei care doriți. Deci, cam asta ar fi pentru voi. Vă doresc o lună frumoasă și în special pentru cei care într-adevăr doresc să facă poate un remediu simplu. Mai ales atunci când aveți soarele în prima casă, mâncați miere de albine și stați un pic în roazele soarelui pentru a lua energie. Și acum mergem mai departe cu Gemeni. Gemenii, aveți o lună relativ bună. Da? Veți avea poate mici ferestre în care într-adevăr să fie o lună bună pentru voi. Dar în general să știți că va fi cam la fel pentru toată lumea. Soarele este favorabil înainte de 15 mai, dar mai slab după aceea. Marte devine favorabil după 11 mai, când se mută de fapt în casa finanțelor, ceea ce este bine pentru voi, pentru că în casa 11 vă aduce de fapt o bunăstare financiară mai bună. Este ca și cum ar intra în profitul vostru. Jupiter fiind în prima casă și Venus sunt favorabile toată luna, deci sunt favorabile pentru voi aici. Mercur ajută foarte mult chiar până pe 15 mai, pentru că atunci face tranzitul în Taur. Deci până atunci îl găsim aici și devine un pic mai slab între 15 și 29 mai, dar după 29 mai se arată o comunicare mai bună, afaceri mai bune, ceva la care ai de fapt o perioadă foarte mare, foarte bună de a face afaceri, mai ales cei care o faceți prin media comunicare. Eu v-aș spune că există un impuls foarte bun până pe 15 mai, care vi-l dă acel impuls, vi-l dă Mercur.
În a doua jumătate nu vă recomand, dar impulsul pe care voi îl faceți până la jumătatea lunii vă ajută în cealaltă jumătate a lunii. Adică depuneți un efort mai mare în primele 2 săptămâni, pentru că acel efort mai mare vă va propulsa în următoarele 2 săptămâni ale lunii. Pentru că în momentul acela veți realiza că de fapt nu aveți timpul necesar și orice ați face, parcă nu merge nimic înainte. Este datorită mișcării pe care o are. Locul de muncă. Vedeți, voi fiind în Scorpion și Scorpionul fiind guvernat de Marte și Chetu, începutul lunii poate fi tensionat. Marte fiind cu Saturn până pe 11, voi îl aveți aici în casa 11 pentru că am pus 23 mai ca un mijloc, să-i zicem, a lunii. În momentul în care veți avea foarte mult de lucru, în același mediu veți simți negativitate și posibil fricțiuni cu colegii, chiar cu șeful. După 11 mai, lucrurile se normalizează și obiectivele devin mai ușor de atins. Deci, eu aș spune că la locul de muncă, cât și în afaceri, evitați riscurile în cea de-a doua jumătate a lunii și vă recomand, mai ales atunci când este influența soarelui, să fiți mai repede la serviciu cu cel puțin un sfert de oră, 10 până la 15 minute. Pentru că acest lucru vă va ajuta enorm. Vedeți, voi soarelui îi place disciplina și îi place să fii înainte, să fii deja pregătit. Și în momentul în care tu faci un efort în mai, atunci ai binecuvântările soarelui. Și asta înseamnă că îți aduce faimă și te menține pe postul pe care ești. Finanțe. Profiturile se îmbunătățesc după 11 mai pentru că Marte intră în casa 11, în casa profitului, așa că luna mai este descrisă ca fiind favorabilă pentru câștiguri în general. Problemele legate de avere rămân în general pozitive pentru că aveți sprijinul lui Jupiter, da? Împrumuturile pot fi de asemenea aprobate dacă încerci să obții unul, pentru că îl ai pe Marte în casa a 11, după 11 mai. Sănătatea este relativ protejată la începutul lunii. Mercur fiind, de fapt, de pe 1 până pe 15 mai în casa profitului și apoi merge în casa 12-a, Jupiter fiind în casa 1, pot apărea probleme minore, cum ar fi legate de dureri de cap, febră și asta din cauza lui Marte, dar nu este indicat nici o preocupare majoră sub forma unui efort major. Și v-aș sfătui cu ceea ce avem aici să nu mergeți la sală, mai ales cei care mergeți la sală, mai mult de 2 ori pe săptămână sau nu faceți un efort extrem. În dragoste, casa 5-a și casa 7-a. Vedeți voi, Venus vă susține viața amoroasă și compatibilitatea. Dar Soarele, în prima jumătate, și Marte, aproape toată luna, influențează casa 5-a, ceea ce sugerează că ar trebui să menții limite, decență, pentru a evita disputele.
Este o lună bună pentru a avansa cu logodnă căsătorie, iar viața de căsătorit este descrisă ca fiind destul de favorabilă. Jupiter susține căsătoria și problemele care au loc aici în casa a 7-a. Dar nu lăsați problemele mici să crească influența lui Saturn. Vă readuc aminte că Saturn are de-a face cu colectări de lucruri în casă, dezordine, lene și multe altele, care acele lucruri din minim poate deveni ceva extraordinar și o problemă reală, care de fapt nu este. Viața de familie este calmă până pe 11 mai, după aceea aspectul lui Marte poate declanșa uneori certuri, dar încă o dată nu este o preocupare majoră. Este normal, o viață domestică de casă are și suișuri și coborâșuri și mai ales din cauza aspectului lui Saturn și a lui Marte până pe 11 mai, pentru că va fi aici împreună cu Saturn, dar există o oarecare ușurare după 11 mai. Deci sunt niște relații domestice mixte. Eu vă doresc o lună frumoasă, prosperă și mergem mai departe cu semnul Racului. Cu siguranță pentru voi luna aceasta este o lună mult mai bună, mai ales pentru raci, da? Soarele este favorabil, face tranziția din casa 10-a în casa 11-a. Marte aici este bine aspectat, dar gândiți-vă că până pe 11 mai este de fapt în casa 9 cu Saturn, ceea ce va aduce un rezultat mixt, da? Dar devine extrem de puternic în momentul în care intră după 11 mai în casa 10-a. Iar Mercur este extrem de favorabil până pe 29 mai în casele 10-11, cum vedeți aici, iar rezultatele celelalte care vin sunt mixte după 29 mai, pentru că Mercur va merge de fapt în casa 12. Deci, Venus este extrem de favorabil aici, dar ceea ce vă poate aduce, poate pentru unii dintre voi, insomnii, da? Pentru că aici întotdeauna să știți, casa 12 ține de pat culcat, dar vă aduce cu siguranță, după 14 mai, va aduce o perioadă favorabilă, da? După care vă oferă și acele rezultate mixte, să zicem, împreună cu Jupiter, deci două planete benefice, care vă ajută în a vă scoate din niște probleme care sunt date de fapt de Saturn, Rahu și Ketu. Ketu fiind în casa a doua, Rahu fiind în casa a 8-a. Deci, efectiv, vă ajută enorm de mult. Este o lună mult mai bună ca luna lui aprilie. La locul de muncă, după 11 mai, când Marte intră în casa a 10-a, să știți că atunci aveți cel mai mare succes pentru eforturile pe care le-ați depus. Se îmbunătățește coordonarea cu superiorii voștri, deși este posibilă iritarea, furia față de unii superiori sau chiar colegi, dar pentru că vă impuneți și vă impuneți cu disciplină, veți menține într-o oarecare măsură o relație bună cu ei. Pentru cei care aveți de-a face cu afaceri, este o lună mult mai bună decât luna trecută.
Saturn fiind de fapt aici guvernatorul casei a 7-a, este mediu, încet, dar bun. Mercur este favorabil, așa că afacerile pot merge bine dacă eviți riscurile majore, iar ceea ce aș vrea să spun este că oricând aveți aici posibilitatea unei pierderi, trebuie să o gestionați sub forma la care conștientizați că voi v-ați luat riscul respectiv, nimeni altcineva. Deci, până pe 11 mai, Marte este în aspect cu munca pe teren, condusul, călătoriile pe distanțe lungi, până pe 11 mai fiind aici cu Saturn, pentru că are de-a face cu călătorii lungi, da? Necesită, să-i zicem, o atenție suplimentară. Rezultatele se îmbunătățesc după 11 mai, când trece în casa 10-a. Deci, cariera, în general, este mixtă, pentru că ne așteptăm la cele două perioade, până pe 11 mai și după 11 mai. Dacă ai răbdare și ești în pace cu tine și liniștit, să știți că veți dovedi ceva ce nu ați dovedit poate niciodată seniorilor sau șefilor voștri. În finanțe. Finanțe pentru că aveți și pe Venus. Să știți că sunt cele mai bune câștiguri pe care le aveți. De la începutul lunii până pe 14 mai, datorită lui Venus, guvernatorul profitului și mai ales în casa profitului după care se mută aici, cu Jupiter oferând, de fapt, rezultate, haideți să nu zicem cele mai bune, dar sunt rezultate bune. Venus plus Soare vă susține finanțele și, în general, să știți că sunt mult mai bune decât luna trecută. Sănătatea. Sănătatea este favorabilă. Voi sunteți guvernați de lună, da? Jupiter este, de fapt, guvernatorul casei a 6-a. Soarele semnificatorul sănătății. Să știți că sunteți în condiții favorabile, bune. Problemele de sănătate mai vechi se pot reduce și nu se vede nimic ca o problemă majoră pentru sănătatea voastră. În schimb, vă spune să fiți atenți la bolile sezoniere și să mențineți o anumită dietă datorită lui Jupiter. Viața amoroasă, căsătorie, adică relațiile voastre personale. În general, Marte fiind în guvernatorul casei a 5-a, pentru voi aici, este mediu. Iar Venus aspectează casa a 5-a până pe 14 mai. După 11 mai, v-aș ruga să evitați conflictul, furia, ceva inutil, din cauza aspectului lui Marte pe semnul vostru, pentru că nu doriți să provocați daune majore. Cei care, să presupunem că doriți să vă căsătoriți sau să aveți o logodnă, luna mai este considerată favorabilă pentru a începe, pentru a avansa, de fapt, logodna și căsătoria, dar nu pentru a vă căsători. Viața de căsătorie este similară cu cea de luna trecută pentru cei care sunteți căsătoriți, fără probleme noi, Doamne ajută, dar nu le ignorați pe cele vechi, iar Doamne ajută. După 11 mai, Marte se separă de influența lui Saturn pentru că merge în casa 10 și atunci înseamnă că se reduc și conflictele și ajută la viața de căsătorie și confortul casei, chiar dacă vede direct către casă,
fiind în casa a patra fiind în balanță și guvernată de Venus, se îmbunătățește ceva. Tot aici îți arată și familia, casa, fericirea din casă, dar ceea ce vreau să spun este mult mai bună decât luna trecută și va aduce poate o reducere a neînțelegerilor, chiar dacă Rahu și Ketu vă influențează și casa a doua. Și evitați, mai ales în casa a doua, dacă este legat de finanțe, evitați să creați alte noi neînțelegeri. Dar, în general, acasă, domestic, este destul de favorabil. Venus este favorabil, Jupiter iarăși are aspect în casa a patra, chiar dacă Marte poate cauza niște probleme minore, pentru că e față în față cu casa a patra, singurul lucru care vi-l spun este să fiți foarte atenți la foc, aparate electrice, deoarece acestea pot cauza probleme în casă și chiar foc. Pentru că Marte aspectează casa voastră. Un scurt circuit, trebuie să fiți foarte atenți și vă recomand în mai să nu cumpărați aparate electrocasnice. Pentru că Marte asta face. Vreau să țineți în minte lucruri reale și simple. Marte are de-a face cu tot ce ține de problema electronică a cablurilor. De aceea am spus și în videoclipul cu numerele pe care le aveți reduse la mașini să nu aveți numărul 9. Bine, dacă destinul Dumnezeu ți-a dat mașina respectivă, e posibil ca acea problemă să fi fost odată și poate se termină, Doamne ajută. Dar nouă întotdeauna va aduce probleme cu cablurile. Iar aici Marte va aduce ceva ce ține de electrocasnice, pentru că este față în față. Orice aspect pe care îl face la 180 de grade este un aspect malefic, față în față. Da? Cam asta pentru Raci. Vă doresc o lună frumoasă, sper să luați sfaturile pe care vi le-am dat și mergem mai departe cu semnul zodiacal al Leului. Pentru Leu, să știți că arată mult mai bine harta voastră pentru luna mai, chiar dacă sunt unele schimbări. În principal, mai ales soarele, pentru că soarele fiind odată ce tranzitează în casa 10-a, atunci este foarte bine pentru voi. Venus, iarăși, vă ajută enorm de mult și vă susține toate rezultatele după 14 mai, dar sunt și semne de alarmă și semnele de alarmă întotdeauna sunt Saturn, Rahu și Ketu. Ketu este în prima casă, da? Ceva poate s-a întâmplat chiar din momentele acestea care sunt în aprilie sau poate ați făcut ceva, ați schimbat ceva. Pentru unii dintre voi această energie poate fi chiar schimbarea casei, un divorț, genul acesta de energie, da? Vă schimbați pentru că atunci când îl avem pe Ketu și mai ales în Nakshatra Kritika înseamnă că tăiem. Este ca și cum ai tăia cu foarfecul, da? Dintr-o relație care pur și simplu nu ți-a dat pace. De ce spunem că și Saturn? Saturn nu este numai în casa 8-a, este și guvernatorul casei a 7-a, ceva care v-a ținut întotdeauna pe loc. Dar, mare atenție cu Ketu atunci când doriți să luați o decizie, fiți foarte atenți pentru că Ketu este cineva fără cap. Deci în momentul în care asculți mai multe sfaturi deodată, posibil să
nu iei decizia tocmai cea mai bună. Deci dacă ai un prieten bun, dacă ai un mentor, este bine să discuți aceste probleme pentru a lua o decizie bună, mai ales până va ieși la anul chetu din prima ta casă. Până atunci e posibil să mai fie ceva schimbări. Dar bineînțeles, avem o influență extraordinar de bună a lui Venus aici. Pentru locul de muncă, ca profesie, să știți că Venus, fiind guvernatorul casei a 10-a și, bineînțeles, având și Soarele și Mercur, este poziționat puternic, mai ales că merge și în casa profitului, vă susține progresul în carieră și poate chiar deschide căi pentru promovare. Deși pot exista niște obstacole minore. În afaceri, pentru că avem prezența lui Rahu, necesită prudență suplimentară. Aici îți spune să nu începi ceva nou, un proiect nou, un experiment nou, pentru că dorești să eviți pierderile pentru a nu vă spune că veți pierde. A doua jumătate a lunii este mai bună în afaceri decât în prima jumătate, pentru că Mercur atunci se îmbunătățește. Mercur, odată ce este, de fapt, în casa noua, nu este tocmai locul cel mai bun de a vă sfătui să faceți afaceri. Deci, după 11 mai, când trece în casa 10-a, este o perioadă mult mai bună. Dar cu un efort constant, da? Atât la locul de muncă, afaceri, pot fi rezultate extraordinar de bune în ciuda obstacolelor, datorită lui Venus. Finanțe, pentru că tot vorbim de Venus. Prima jumătate a lunii poate prezenta unele probleme legate de câștiguri, în timp ce a doua jumătate este mult mai puternică. Vedeți voi, Venus este în casa profitului, dar stăpânul, să zicem, sau guvernatorul este Mercur. Și aici este foarte bine poziționat, mai ales când este și în casa a 10-a. Jupiter susține bogăția și extinde. Deci, înseamnă că te ajută la prevenirea problemelor financiare majore. Veniturile sunt ca fiind destul de favorabile, dar aici îți spune în același moment să acumulezi, să economisești. De ce? Pentru că odată ce tu vei economisi, vei depozita bogăția, atunci Saturn ține cu tine. Aspectul lui Saturn în casa a doua îți spune să depozitezi. Da? Saturn îți spune dacă ești disciplinat și strângi bănuții respectiv, te voi ajuta să se înmulțească bănuții. Sănătate. În privința sănătății, mai ales că vorbim și de Soare, care este puternic și este exaltat la începutul lunii, după care, deci este exaltat la începutul lunii pentru că se află în casa nouă, după care va merge în casa a 10-a. Asta înseamnă că te ajută să-ți protejezi sănătatea, dar Ketu și Rahu continuă să afecteze casa întâi. Este mult mai bună luna respectivă, dar nu ar trebui să neglijați sănătatea voastră. Dacă eventual aveți o afecțiune, se recomandă o atenție suplimentară. În caz contrar, nicio problemă majoră, înseamnă că vigilența respectivă
vă ajută, da? În dragoste și căsătorie. În dragoste și căsătorie, vedeți voi, aveți de fapt un suport foarte mare în casa 5-a datorită lui Jupiter. Și asta înseamnă că vă susține favorabil, mai ales cei care aveți o legătură amoroasă, pentru că și Venus vă ajută foarte mult și poate chiar primiți un cadou. Aspectul pe care îl face, de fapt, Saturn în casa 5-a poate provoca oarecare greutate. Totuși, în comparație cu celelalte luni, perspectivele amoroase sunt descrise ca fiind extrem de favorabile în această lună. În căsătorie, se indică o oarecare slăbiciune, pentru că guvernatorul casei a 7-a este Saturn, prezența lui Rahu, după cum știți aici, până pe 11 mai, fiind Saturn împreună cu Marte, se solicită o oarecare grijă specială. Va trebui să fii răbdător, înțelegător, protector, pentru că numai aspectul lui Jupiter îți oferă ușurare. Și atunci am să vă spun ceva foarte frumos, care tot la fel veți învăța acest lucru ca astrologie. Vedeți voi, casa a 8-a este de fapt familia partenerului tău de viață, partenerei tale de viață. Dar casa a 8-a este și casa bunăstării partenerului sau a partenerii. De ce? Pentru că partenerul tău stând în casa a 7-a și a doua poziție fiind în casa a 8-a, aici poți să vezi dacă partenera ta va pierde banii sau banii vor fi manipulați de părinții partenerului. Deci aici se vede de fapt atât situația bună, dar și în cea mai mare parte situația negativă, adică altcineva beneficiază de banii partenerului sau a partenerei și de obicei este familia partenerei. Și de aici se iscă diferite certuri. Tot aici este și lupta pentru moștenire, tot aici este și o datorie care nu a fost dată înapoi, deci aici se iscă de fapt mai multe probleme și mai ales că până pe 11 mai prezența lui Marte cu Saturn, Marte fiind prieten, partener, frate mai mic, este normal să fie de fapt o influență la care de fapt vă arată că poate din familie cineva din familie provoacă o problemă a banilor, mai ales dacă este vorba despre o moștenire sau ceva care nu se vede, pentru că în casa 8-a sunt lucrurile ascunse. În familie este o viață mixtă. Mercur susține mai mult din a doua jumătate a lunii. Aspectul lui Saturn pe care îl avem continuă să aducă mici probleme, pentru că se formează trina respectivă, deci cei care nu ați văzut trinele până acum, mergeți pe comunitate pentru a le desena și pe harta voastră și întotdeauna vă uitați la ele pentru a vedea care sunt problemele recurente care apar. Marte poate duce la niște probleme până pe 11 mai, dar totul se calmează
în viața de familie, viața domestică de acasă. De ce? Pentru că Marte guvernează casa a patra voastră, Marte și Ketu. Ketu este în prima casă, Marte invizibil este în casa a patra. Dar după 11 mai, șansele de ușurare, să-i zicem, se îmbunătățesc. Deci, per total, să-i spunem, viața de familie este mai bună decât luna trecută și în medie este mult mai bună, dar vi se îmbunătățește și vouă viața voastră domestică, personală și mai ales cei care ați trecut prin mari încercări. Eu vă sfătuiesc să dăruiți ceva celor care sunt susținuți de Marte. Să presupunem că ești pe stradă și vrei să faci o donație, vă sfătuiesc să donați o băutură caldă, un croissant, ceva de genul acesta, fie unui polițai, fie unui soldat, pentru că Marte asta este, sau pur și simplu donați banane. De ce? În astrologia vedică, Marte este Hanuman. Hanuman este, în astrologia vedică, veți vedea că Hanuman are fața asemănătoare unei maimuțe. Deci, în momentul în care voi donați, nu veți merge la o grădină zoologică sau genul acesta, nu, ci pur și simplu donați banane la oameni săraci, pentru că aveți de-a face cu Ketu și Rahu, oameni care nu își pot permite să cumpere, donați oricând vă doriți voi, pentru că acea donație din tot sufletul și din toată inima unor bunici, bătrâni, care nu își permit să mănânce banane, cumpărați și dați banane pentru că este un remediu extraordinar de bun pentru voi în special, pentru armonia, confortul casei voastre. Fie sunteți singuri, fie sunteți căsătoriți. Cam atât pentru voi și v-aș spune să vă mențineți conduita voastră puternică, pentru că cu siguranță veți reuși, dar trebuie să aveți răbdare. Vă doresc o lună prosperă și mergem mai departe la Fecioară. Fecioarele au o lună, aș spune, medie, mixtă. Da? Mai ales atunci când vedem că, de fapt, soarele, în momentul în care tranzitează din casa 8-a în casa 9-a, nu este tocmai o perioadă extraordinar de bună, pentru că nimeni nu poate face lumină în casa a 8-a. Bineînțeles, depinde la fiecare în parte, harta natală a fiecăruia dintre voi, ce planetă aveți în casa 8-a și efectul pe care îl are tranzitul soarelui. Dar să știți că soarelui nu-i place, sau mai bine zis, casa 8-a este casa adânc întunecată, deci prezența soarelui nu este binevenită și atunci înseamnă că veți avea niște rezultate mixte. În schimb, în casa 9-a este de fapt casa tatălui și atunci prezența soarelui îți arată de fapt prezența tatălui tău. Fie că este printre noi sau plecat dintre noi, aici îți va da niște rezultate extraordinar de bune, fie că ți este dor de el, fie că printr-un mijloc sau altul îți dă efectiv un semn sau chiar te ajută în ceva, pentru că este casa mentorului, a profesorului, al tatălui. Chiar dacă pentru unii dintre voi poate tații nu au fost întotdeauna lângă voi, ei bine, aici este un pic de noroc, da? Dar nu este ceva negativ, este un rezultat mixt.
Marte cu Saturn până pe 11 mai, după care Marte se mută în casa 8-a, este o lună relativ sensibilă. Fiți atenți la relațiile pe care le aveți cu ceilalți, iar Rahu, să știți că, de fapt, pentru voi este un factor de susținere. Ketu, în schimb, în casa a 12-a, nu este de susținere. Cei care doresc să tragă mai ușor prin cheltuieli, prin poate ceva la care va aduce niște probleme de sănătate, Ketu fiind în Leu, Soarele fiind de la jumătatea lunii în casa a noua. Ce v-aș spune ca sfat este faceți în fiecare seară baie la tălpi. În primul rând, picioarele, tălpile sunt zeița bunăstării, Lakshmi. Venus fiind foarte bine poziționat, în momentul în care voi în casa a 12-a vă spălați pe picioare, Ketu nu mai are un efect negativ. Ketu sunt peștii. Chiar dacă tu intri cu picioarele într-un lac sau pur și simplu mergi să hrănești pești. Este un fel de a plăti ceva din karma din trecut. Pentru a avea o mică susținere, da? În carieră, până pe 15 mai, cariera este mai favorabilă, chiar dacă necesită efort suplimentar, este probabil să obțineți rezultate pentru munca asiduă, dar asta vine după 15 mai. Chiar dacă poate acele rezultate nu sunt tocmai la ceea ce vă așteptați, să știți că veți avea surprize, pentru că nu depinde de randamentul pe care voi îl dați, ci depinde de modul în care prindeți momentele oportune de a da acel randament. Deci nu contează că depuneți un efort extraordinar de mare, nu. Contează ca acel efort pe care voi îl depuneți să fie exact la momentul oportun. Pentru cei care aveți propria voastră afacere, este ceva mediu, pentru că ține de casa a 7-a în primul rând și de Venus în același moment. Saturn și Marte menține poate niște condiții dificile, pentru că Saturn stagnează, dar sprijinul lui Rahu pe care îl avem din casa a 6-a vă poate ajuta să îndepliniți orice sarcină dificilă. Deci este un bonus pentru voi, mai ales pentru persoanele salariate, în comparație cu oamenii de afaceri. Banii și cheltuielile, pentru că avem și cheltuieli. Până pe 14 mai, rezultatele financiare pot fi favorabile. Deci aveți un mare sprijin, mai ales din partea lunii, extraordinar de puternic. De ce? Pentru că luna guvernează casa 11-a, casa profitului, și Venus este stăpâna bogăției. Aspectul soarelui poate declanșa niște cheltuieli inutile, deci mare atenție la asta, dar finanțele sunt mult mai bune decât au fost luna trecută. Cheltuielile continuă. Știți, au o cursivitate. Dar dacă vei cheltui înțelept și vei echilibra veniturile, atunci totul este extraordinar de bine. Mergem pe temă de sănătate a soarelui. Vedeți, voi cu soarele aveți nevoie de prudență.
Deci necesită, de fapt, o prudență suplimentară. În primul rând, pentru că ascendentul tău, Mercur, în prima parte a lunii, se află, de fapt, în casa 8 împreună, deci aici se află în prima casă, în prima parte, până pe 11 mai. Ceea ce înseamnă că nu este susținut și nu susține puternic sănătatea. Mai ales cu influența lui Saturn din casa a 7-a, fiind a doua casă de la casa a 7-a. Plus că avem de-a face și cu Marte. Până pe 11 mai, Saturn cu Marte. Marte, de fapt, aspectează prima casă a voastră. Înseamnă dureri de cap, înseamnă să ai poate amețeli, vertij, accidentări, febră, genul acesta de energie pe care o ați avea. Și acest lucru demarează, de fapt, ceva în sănătatea voastră. Plus, contează foarte mult dieta și rutina pe care o aveți în fiecare zi. Nu neglijați dieta voastră. Sau, mai bine zis, importanța fructelor în fiecare zi. În dragoste, căsătorie și relații. Prima jumătate este bună, pentru că Venus vă susține până pe 14 mai, în timp ce a doua jumătate necesită prudență și menținerea decenței, mai ales dacă romantismul se suprapune cu dinamica la locul de muncă. Dacă eventual doriți să vă căsătoriți sau o logodnă, aici este o energie mixtă. Răbdare. Mai aveți răbdare. Nu trebuie să avansați nimic. În viața de căsătorie, sincer, per total, este slab. Pentru că Saturn și Marte stau până pe 11 mai în casa a 7-a, deci în prima jumătate, și asta înseamnă că vor fi ceva neînțelegeri, dar chiar și după 11 mai este recomandat să acordați o atenție deosebită evitării neînțelegerilor, interferențelor, terților. Treia persoană, da? Terților. Fiți foarte atenți la asta, pentru că va provoca mai multe probleme. Familie și casă. Viața de familie este mult mai bună în prima jumătate, pentru că ești ajutat de Venus până pe 14 mai și ai și aspectul cu binecuvântări din partea lui Jupiter. O întrebare pentru care acum pot să răspund, pentru că acum mi-a venit în minte. Cei care aveți un Jupiter retrograd, nu vă mai gândiți că este un Jupiter retrograd și mai ales întrebarea respectivă a venit de foarte multe ori de la Fecioare. Un Jupiter nu contează că este retrograd sau nu, este tot Jupiter. Și dacă în harta ta, posibil, chiar dacă este retrograd, să fie planeta care te susține întotdeauna, atunci nu contează că este retrograd. Din experiența pe care o am 10 ani de zile, vă spun că din 10 persoane, 8 persoane, Jupiter este benefic. Poate chiar 9. Foarte rar mi s-a întâmplat să fie chiar Jupiter, fără să fie retrograd, dar să fie extrem de malefic. Și am exemple de genul acesta. Și oameni care sunt în media și suspuși. Deci asta am răspuns, cu această ocazie am răspuns și la o întrebare de genul acesta. Deci, în viața de familie, este bine să dați la o parte orice confruntare, conflicte ocazionale, știu eu, puneți accent în a asculta bătrânii, pentru că Saturn asta face în casa a 7-a,
și mențineți armonia. Deci, familia este mult mai bine aspectată în luna mai decât în alte luni. Probleme minore persistă datorită influenței lui Saturn. Deci nu contează ce va fi, dar voi va trebui să înțelegeți că în luna mai, pentru a trece cu bine orice problemă financiară sau pentru a vă aduce bani, profituri, vă recomand ceva. Vedeți voi, în casa 11 aveți racul care este condus, guvernat de lună. Luna este laptele de vacă. Pentru a influența bine casa 11, vă recomand să hrăniți vacile. Ele sunt așa de simpatice, sunt așa de... sau să ajutați poate niște organizații care au vaci, care fie sunt bolnave, dar dacă aveți posibilitatea să hrăniți vacile din mâna voastră cu furaj verde, este extraordinar de benefic, pentru că voi veți prelua de fapt energia pozitivă și în momentul în care te uiți în ochii ei, pur și simplu uiți de toate. Fie, știu eu, fructe, morcovi, mere, morcovul nu este fruct, dar ceea ce vreau să spun este că în momentul în care voi hrăniți o vacă, automat se activează casa 11 a profitului. Pentru că luna te ajută. Mergem mai departe cu balanță. Vă doresc o lună frumoasă și sper să luați sfaturile respective și, într-adevăr, să faceți unele remedii și chiar vreau să-mi lăsați mesajele respective, ce se întâmplă după ce faceți remediile respective. Uneori să știți că va aduce un rezultat spontan. Dacă nu vi-l aduce într-o oră sau două, spontan, cu siguranță vi-l aduce, ceva la care voi vă doriți și pur și simplu vă liniștiți. Pentru balanțe aș spune că sunteți extraordinar de norocoși. Nu mai pic să închidem aici. De ce? Pentru că aveți pe Jupiter și Venus în casa 9 și asta înseamnă mult noroc pentru unii dintre voi și aveți o susținere extraordinar de bună și este extrem de favorabil. Tranzitul Soarelui care vine din casa, deci prima jumătate a lunii din casa 7-a în casa 8-a, nu e considerat favorabil, mă repet și o spun pentru că am spus la un alt semn zodiacal, deși prima jumătate a lunii este puțin mai bună, pentru că atunci soarele este exaltat, este puțin mai bună pentru că soarele se află în berbec, dar în momentul în care trece în Taur și fiind în casa 8-a, nu este tocmai favorabil. Marte, în schimb, este favorabil până pe 11 mai, fiind în casa 6-a, iar voi aici îl aveți în casa 7-a pentru că am pus acest tranzit pe 23 mai. Și aici e un mix, pentru că Marte vă privește direct, deci privește direct către voi. Sunteți față în față cu Marte și Marte întotdeauna este malefic, deci nu poate fi prieten, partener, frate mai mic, dar voi trebuie să știți un lucru. Marte este Marte, malefic. Atunci când nu te aștepți, atunci îți aduce o bucurie în ghilimele, da? Mercur devine în general favorabil după 15 mai, adică în casa a 8-a,
Privind locul de muncă, este o lună în care sunteți mai deschiși, este favorabil pentru voi și mai ales pentru cei care și-au dorit foarte mult un nou loc de muncă. Fie vă angajați la începutul lui mai, fie căutați un loc de muncă. Să știți că Jupiter vă susține în totalitate în funcție de munca asiduă pe care o puneți. Marte vă ajută, chiar dacă este numai o energie de motivare, să zicem, până pe 11 mai, după care merge în casa 8-a. Dar în momentul în care Marte va trece după 11 mai în casa 8-a, fiți foarte atenți că ceea ce ați făcut aici, cât Marte este prezent până pe 11, nu discutați orice problemă de coordonare sau orice problemă de la serviciu cu colegii. Pentru că odată ce se va face acest tranzit, colegii vor deteriora relația. Pentru că există șanse ca voi să aveți venituri mai bune chiar în prima jumătate a lunii. De ce? Este prezența lui Jupiter și Venus în casa noua. Sunteți norocoși. Ce doresc să vă spun este, și vă recomand, evitați investițiile mari după 15 mai. Nu este pentru voi, da? Pentru că l-aveți pe Rahu în casa 5-a și este valabil până Rahu va pleca din casa 5-a în 2027, dar trebuie să fiți precauți, chiar dacă vă dă noroc și aveți senzația că veți câștiga ceva. Poți să joci la loz în plic, știu eu, 1 euro, ceva, dar nu poți să faci o investiție mare pentru a merge pe un câștig mare. Acum depinde pentru fiecare în parte, în funcție de harta lui natală și tranzitul pe care îl are, cu prezența planetelor pe care le are inclusiv de pe harta natală și dacă într-adevăr există evenimentul respectiv de a câștiga ceva. Pentru că, vedeți voi, Rahu întotdeauna vă dă confuzie, vă dă o visare care de fapt este ireală. Da? Economii este bine să le faceți până pe 11 mai, pentru că după aceea nu mai puteți să le mai faceți, posibil să faceți mai multe cheltuieli. Dacă doriți să faceți un împrumut, având în vedere că Jupiter este în casa noua și Jupiter guvernează peștii, să știți că există mari șanse de a lua acel împrumut. Aveți succes. Dar, Venus fiind aici înseamnă că acele cheltuieli cu lux pot crește, pentru că lui Venus îi place luxul. Și finanțele generale pot fi încă mai bune decât mediu, chiar pe toată luna. Dar asta nu înseamnă că vei cheltui mai mult decât câștigi sau nu-ți permiți. Dacă vom merge pe aceeași mișcare, casa 6-a și prezența soarelui, am spus că soarele nu este binevenit în casa 8-a, aici înseamnă că trebuie să fii precaut în privința sănătății tale. Bineînțeles, Venus fiind guvernatorul hărții tale, ascendentului semnului tău zodiacal, este pus într-o conjuncție foarte bună cu Jupiter, dar pentru că vom avea soarele în casa 8-a, se recomandă să menții o precauție aparte în privința accidentelor sau influenței lui Marte-Saturn din casa a 7-a, în prima parte a lunii. Deci, nu sunt probleme majore, dar trebuie să fiți precauți.
Viața amoroasă. În general, este o viață foarte frumoasă, mai ales cu Jupiter și Venus. Se îmbunătățește compatibilitatea, se reduce parcă circumstanțele pe care le aveți adverse între voi, chiar dacă Rahu este în casa a 5-a și poate cauza probleme minore. Dacă eventual sunt perspective de logodnă, căsătorie, sunt favorabile pentru a avansa lucrurile respective, dar aici viața de căsătorie e mixtă. În primul rând pentru că Soarele în prima parte a lunii va fi în Berbec cu Marte și va crea probleme. După 11 mai, Marte afectează iarăși casa a 7-a. Și 11 mai cu 15 mai, aș spune, este ceva mai evident, adică necesită o atenție specială, pentru că e posibil să spunem că lucrurile să iasă de sub control, da? Deci aveți grijă cu Marte în casa a 7-a. În familie, viața de familie este favorabilă. Marte susține, de fapt, orice problemă familială până pe 11 mai, iar Venus susține problemele până pe 14 mai. După 11 mai există dispute minore din cauza agresiunii, bineînțeles, a lui Marte, dar poți gestiona, cu alte cuvinte. Adică poți, într-adevăr, să eviți furia, să fii răbdător și evitați, cu alte cuvinte, mai ales Marte, evitați culoarea roșie. Este un lucru excelent, fie că te îmbraci cu un tricou roșu, fie că ți iei o pereche de Adidas roșii, nu, evită. În această perioadă evită tot ce ține de roșu. Poate că ați văzut de foarte multe ori videoclipuri sub forma la care în fiecare zi a săptămânii aveți o culoare specifică și începeți luni alb, dar nu e un alb pur cum este Venus, un alb pur, marți este roșu și vă dă energie. Atenție mare! Dacă acel Marte e malefic, dacă Marte este poziționat într-o casă în care vă aduce accidente, poate chiar moartea, voi nu aveți cum să purtați culoarea roșie. Culoarea roșie îți aduce energie, dar în momentul în care pur și simplu ai dat acel tricou de pe tine, simți că nu mai ai vlagă. Deci fiți foarte atenți unde este poziționat Marte în harta voastră, pentru că veți activa nu numai casa unde se află, ci și semnele zodiacale pe care le deține, adică Berbec și Scorpion. Să presupunem că Marte este în Pești, îți activează casa Peștilor, casa Berbecului și casa Scorpionului. Și nu uitați că Scorpionul este Marte cu Chetu. Și odată activat, nu scapi din asta. Deci fiți foarte atenți la culori. Și chiar dacă aveți orice planetă pe care voi o aveți și susțineți că acea planetă pe voi vă ajută și este planeta ascendentului și nu credeți așa ceva. În momentul în care nu vedeți voi harta voastră personală și să știți exact ce va aduce planeta respectivă, nu puteți avea încredere. Vă luați după un horoscop general, încercați să faceți niște remedii atât timp cât nu știți exact cum este harta voastră și în ce condiție, ce aspectează planeta respectivă, în ce case și semne zodiacale și chiar pe guspidă, care e cel mai important. Deci, cu acestea fiind, vă doresc o lună frumoasă și mergem mai departe pentru Scorpion.
Pentru Scorpion, ce ar trebui să știți voi? În primul rând, vedeți amplasarea planetelor și din asta vă dați seama că este deja o lună mixtă. Soarele, în prima jumătate a lunii până pe 11 mai, să știți că vă dă rezultate bune, dar din a doua jumătate nu sunt tot la fel de bune. Marte este mai slab până pe 11 mai, deci inversul, și devine favorabil după 11 mai pentru că se activează în casa a 6-a. Mercur este favorabil până pe 15 mai, dar apoi este nefavorabil și din nou favorabil, din nou după 29 mai plus 3 zile. Da? 29 inclusiv plus încă 3 zile, Mercur este favorabil pentru voi. Deci, mare atenție, pentru că Mercur nu va aduce numai afaceri, va aduce și vocabularul, va aduce comunicarea și vă cere în același moment o relație bună cu ceilalți, fiind în casa a 7-a. Carieră, până pe 15 mai, ai un progres extraordinar de frumos la locul de muncă. Soarele susține afacerile, cât și persoanele angajate pe această temă. În afaceri, Mercur susține până pe 15 mai. După aceea, ai nevoie să iei niște decizii înțelepte ca să te poată ajuta în continuare. Evită riscurile mari în a doua jumătate și în a doua jumătate a lunii, de fapt, menține lucrurile așa cum sunt. Pentru locul de muncă, prima jumătate a lunii este favorabilă, a doua jumătate este medie, pentru că este prezența lui Marte și asta înseamnă că se vor ivi, de fapt, situații care vor duce poate la un impact negativ cu colegii. Profituri. Mergem direct în casa 11-a, fiind guvernată de Mercur, te susține în a câștiga în prima jumătate a lunii, deci până pe 15 mai, iar a doua jumătate este medie, puțin mai slabă, dar este medie, da? Ce se întâmplă cu economiile voastre? Păi, economia ține de, și averea ține de Jupiter, da? Aflându-se în casa 8-a, nu este pe deplin favorabil. Dar aspectul pe care îl are în casa averii, în casa a doua, vă poate ajuta în continuare să economisiți dacă într-adevăr doriți să economisiți. Eu aș spune că pentru voi mai este o lună bună în a face bani pentru finanțe, chiar dacă există influența lui Saturn, care poate să scadă puțin casa averii, dar finanțele sunt bune. Sănătate și mai ales sănătate când vorbim, nu numai casa a 6-a, vorbim de soare. Înainte de 11 mai sunteți mai sensibili pentru că este conjuncția Marte-Saturn, poate duce boli legate de vreme, dureri de cap, febră, slăbiciune legată de căldură, pentru că are de-a face și cu soarele. După 11 mai, sănătatea se îmbunătățește și Marte este de fapt în propriul semn în casa a 6-a. Deci crește imunitatea și vă poate ajuta să vă recuperați de fapt mai bine. Soarele vă susține și de asemenea sănătatea în prima jumătate a lunii este susținută de soare. Deci luna este considerată ca fiind bună pentru sănătate. Pentru cei care doresc, pentru că aici este să ai și posibilitatea,
fiind Scorpion, guvernat de Marte și Ketu, având pe Marte acum în casa a 6-a, atunci când voi doriți ceva la locul de muncă, să fiți satisfăcuți, fie o promoție, fie să fiți lipsiți de problemele celor care vorbesc pe la spate sau efectiv nu doriți să mai aveți probleme cu colegii, este bine de știut că o donație de sânge sau pur și simplu faceți o analiză a zahărului, chiar și o înțepătură la deget, acele picături de sânge vă va ajuta să ieșiți dintr-o altă situație. Pentru că Marte întotdeauna ține de sânge. Fluiditatea sângelui este legată de lună. Și atunci îți spun așa, tu când donezi casa a 9-a, când donezi către ceva bun, ca om spiritual, divin, donezi pentru a face bine cuiva, nu neapărat să fie în casa a 12-a. Deci în momentul în care tu donezi ceva sau pur și simplu scoți acea nervozitate, furie, chiar printr-o analiză de sânge, automat te va ajuta la locul de muncă și în rutina ta. Mergem cu dragoste, căsătorie și, bineînțeles, relații personale. În dragoste nu este extrem de favorabil, mai ales după 11 mai, pentru că e influența lui Saturn și Marte. Eu vă spun să evitați disputele, nu uitați că invizibil aici îl aveți pe Marte și Ketu. Este relativ bun datorită lui Venus, dar mai mult după 14 mai. Dacă eventual vă gândiți la o logodnă, căsătorie, nu este susținut deloc în această perioadă. Iar în privința vieții de căsătorie, e medie. În primul rând, Taurul este guvernat de Venus. Venus se află în casa 8-a. Deci, până pe 14 mai poate vă ajută la ceva sau la prevenirea unor probleme majore. Dar, când tranzitul acesta nu este favorabil cu Venus în casa 8-a și aspectul lui Saturn pe care îl avem, poate crea probleme ocazionale. Și mai ales în a doua jumătate a lunii, pentru că Venus va fi în casa a 8-a. Deci nu lua viața de căsătorie ușor, pentru că în momentul în care ți-ai luat promisiunea să fii împreună cu cineva, înseamnă că trebuie să gestionezi totul. Evitați riscurile și evitați certurile, bineînțeles. Viața de familie. Să știți că viața de familie este bunicica, să-i spunem, confortul familiei. Chiar dacă cel de-al doilea guvernator, Jupiter, este tot în casa 8-a, nu este tocmai idealul sau aspectul cel mai bun, dar având în vedere că Jupiter deține și viața de familie din casa a doua și o susține, aici aș spune că intervenția bătrânilor din casa a 5-a poate ajuta la rezolvarea disputelor minore și sunt posibile chiar evenimente de bun augur. Ceea ce este extraordinar de frumos. Pentru că Jupiter deține și casa a 5-a. Deci, o atmosferă domestică mixtă,
asta înseamnă Saturn cu Marte până pe 11 mai și Rahu în casa a patra poate crea tensiuni, deși aspectul lui Jupiter indică porumbelul păcii, construirea păcii, să zicem, în timp. Dar pot apărea probleme minore, le puteți depăși treptat. Ceea ce ați putea să faceți voi în mod regulat, să zicem, în primul rând este bine să donați ceva ce ține de Jupiter. Iarăși puteți dona în fiecare joi banane. Venus este mama curățeniei aici, deci să vă treziți de dimineață și asta înseamnă fiind disciplinați și trezindu-vă de dimineață, 2026 fiind numărul 1, înseamnă soarele, atunci îți ajuți și relația și îți ajuți și confortul casei, pentru că vei face curat în casă, Rahu iarăși în casa a patra, nu-ți place dezordinea și în momentul acela, acel remediu prin care tu de fapt îți faci lucrurile zilnice în casă, de fapt te vor ajuta să treci bine pe luna respectivă. Vă doresc o lună frumoasă și mergem mai departe cu Săgetătorul. Pentru voi, săgetătorilor, să știți că este o lună mixtă, aș spune. Vedeți voi, soarele vă dă un rezultat bun sau poate chiar rezultate bune, dar e în medie până pe 15 mai. Și mai ales atunci când se află de fapt în exaltare, în berbec, până atunci să presupunem că vă dă ceva mai bine, deci până pe 15 mai, după care în momentul în care se mută în casa a șasea, nu mai este într-o poziție extraordinar de bună. Marte, până pe 11 mai, datorită poziției pe care o are de fapt cu Saturn în casa a patra, oferă rezultate mai puțin bune, dar după 11 mai, pentru că vedeți voi aveți aici harta 23 mai. Deci Marte fiind în casa a patra, vă aspectează de fapt și cariera, în conjuncție cu Saturn. Când după 11 mai vine în casa a cincea, în berbec, în zodia lui proprie, atunci situația se îmbunătățește. Mercur devine favorabil între 15 și 29 mai, pentru că este în casa lui proprie, în casa a șasea. Mediu poate fi după 29 mai, pentru că va trece de fapt în casa a șaptea, dar va trece în zodia proprie, în Gemeni. Deci, iarăși este bine pentru voi. În schimb, veți avea ceva, un mix. Jupiter este guvernatorul vostru, se află în casa a șaptea, dorește și vă oferă rezultate extrem de pozitive și mai ales partenerului de viață, în timp ce Venus este considerată nefavorabilă pe tot parcursul, pentru că Venus, de fapt, fiind până pe 14 mai în casa a șasea, după aceea tranzitează în casa a șaptea și abia atunci, după 14-15 mai, voi aveți de fapt o relație mai bună și cu ceilalți. Evitați sub orice formă certurile, discuțiile și cu siguranță veți avea de-a face, nu uitați că Saturn stă 2 ani și jumătate într-un semn zodiacal și
mai este până în 2028, iar Saturn în casa 4 vă dă de a face, să aveți de a face, chiar dacă voi aveți dreptate, cu oameni încăpățânați, cu oameni care nu neapărat trebuie să fie înțelepți, cu oameni mai în vârstă, dar care te supără. Și asta înseamnă că trebuie să-i eviți. Sau oameni singuratici. Dar e posibil să ai de-a face cu cineva, cu un bunic din familia ta sau cu cineva care se comportă sub această formă pe care eu am încercat să o descriu acum. Nu am un script în fața mea, deci ceea ce îmi spune aici Saturn, asta vă spun. Cariera și locul de muncă, casa 10, bineînțeles, și rutina voastră, casa 6. Bineînțeles, casa 10 este guvernată de voi, deci de Mercur, nu de voi, de Mercur, pentru că avem de-a face cu semnul Fecioarei. Vă oferă rezultate mixte, dar când se asociază cu Soarele, atunci înseamnă că ai o performanță extraordinară după jumătatea lunii, după 15 mai. De ce? Se îmbină, de fapt, intelectul cu performanța și vei avea un succes extraordinar de mare. Numai că tu trebuie să-ți asculți intelectul. Deci, după 15 mai, Mercur este favorabil și puteți să beneficiați prin contacte, pentru că Mercur are de-a face cu comunicare. Pentru cei care aveți afaceri, este o lună mult mai bună. Evitați riscurile până pe 11 mai, pentru că Saturn și Marte fiind până pe 11 mai, Marte în casa a 4 influențează casa a 10, stă față în față cu casa a 10. Și Marte afectează casa a 7 până pe 11. Deci cei care doriți să învățați astrologie, am repetat de foarte multe ori că primul aspect pe care îl face Marte este al 4-lea aspect. Deci dacă Marte este în casa a 4 la voi, până pe 11 mai înseamnă că veți număra casele, inclusiv de la casa în care se află, adică 1, 2, 3, 4. Și asta înseamnă că va aspecta casa a 7. Și atunci înseamnă că voi trebuie să mențineți niște lucruri stabile la începutul lunii și în a nu vă certa cu nimeni, pentru că acolo nu sunt numai relațiile cu iubitul, prietenul, soțul, sunt toate relațiile și relațiile de afaceri. Ok? Locul de muncă. Luna aceasta este una dintre cele mai bune, favorabile pentru persoanele angajate, pentru că am spus un pic mai înainte că se activează casa a 10-a. Da, este nevoie de muncă asiduă, pentru că îl aveți pe Saturn, vă aspectează din casa a 4-a. Dar vedeți voi, cei care în special aveți în harta voastră natală un Saturn pozitiv, vă va aduce beneficii financiare pe care poate chiar nu le-ați avut și chiar o promovare la care nu vă așteptați. Aici, în schimb, am ceva de adăugat, pentru că l-avem pe Venus. Vedeți voi, Venus, în momentul în care și invizibil, înainte de a trece în casa a 7-a, este semnul zodiacal al Taurului în casa a 6-a. Munca voastră va fi recompensată, dar
există un dar. Evitați certurile, criticile, mai ales cu colegele de sex feminin. Pentru că aici trebuie să mențineți limite decente. Deci este posibil să aveți divergențe între colege sau, dacă ești bărbat, să ai divergențe cu sexul opus. Încă o dată, mențineți limite decente. Finanțe. Venus este semnul profitului. Nu este favorabilă pentru economii. Deci, ce v-aș spune eu aici? Venus este pentru profit în casa a 11-a. În momentul în care Venus, înainte de a face tranzitul în casa a 7-a, este în casa a 2-a și fiind în semnul Taurului, în această perioadă nu este favorabil să luați un credit de la bancă. Deci, chiar dacă solicitați un împrumut, poate că îți spune până pe 14 mai că e posibil să-ți dea acel împrumut. Eu îți spun că perioada respectivă nu este bună și ceea ce câștigi la locul de muncă, dar nu câștigi un profit consistent care să-ți aducă, de fapt, o investiție pe termen lung la care să fii dator. Economisește bani, planifică-ți cheltuielile, fii înțelept pentru a preveni un stres financiar, pentru că ți se va da finanțe, dar va trebui ca luna aceasta să fii precaut, pentru că poate pentru unii dintre voi se schimbă moda. Și atunci încercați să dați afară tot ce este vechi din dulapuri și să veniți cu ceva nou care va întrece bugetul respectiv. Sănătate. În general e favorabil pentru că Jupiter este nu numai ascendentul și te afli de fapt față în față și în casa a 7-a, deci aspectează prima casă cu casa a 7-a și invers. Soarele este semnificatorul sănătății, te susține și el. Da, este aspectul continuu al lui Saturn în casă, înseamnă că ar trebui să eviți alimentele nesănătoase și să menții un stil de viață adecvat. Venus nu te susține în casa a 6-a, așa că fii foarte atent la dietă, rutină. Deci contează foarte mult în luna mai dieta ta. Ce mănânci? Dragoste și căsătorie și, bineînțeles, relații personale. În dragoste, prima jumătate a lunii este mai stresantă, deoarece Marte, fiind de fapt guvernatorul casei a 5-a, este în casa a 4-a cu Saturn. Deci până pe 11 mai nu există o relație extraordinar de bună și poate că este vina carierei, vina serviciului, spune-i cum vrei. Dar după 11 mai, când Marte este în casa a 5-a, în semnul propriu, aici te poate ajuta, aici vezi de fapt romantismul, dragoste la prima vedere. Eu te sfătuiesc să te încadrezi între niște limite, să eviți întâlnirile, discuțiile excesive, pentru că în același moment riști să creezi conflicte. Dacă eventual vrei să te căsătorești, să te logodești în luna mai, este o lună medie. Pentru cei căsătoriți,
E o lună mult mai bună decât aprilie, deoarece Mercur, care guvernează casa a 7-a, și Jupiter o susține, adică comunicați, chiar dacă Venus și Marte nu o susține. Da? Nu sunt indicate probleme majore dacă evitați escaladarea problemelor minore. Și fiți foarte atenți că în momentul în care aveți o problemă, mai ales că Marte, chiar dacă intră în casa a 5-a și are de fapt un aspect care este a 3-a casă de la casa a 5-a, este de fapt comunicarea, frații. Deci, în momentul în care iei din primul loc, îl iei de aici pe Marte, îți dai seama că atunci posibil să fie o problemă legată de un frate sau o problemă legată de comunicare. Deci aveți mare grijă felul în care veți duce o conversație, pentru că e posibil să vă certați. Familia și casa, situația în casă, mai ales Saturn în casa 4-a. Saturn guvernează Capricornul în casa a 2-a. Saturn guvernează casa a 3-a și prezența și lui Rahu. V-aș minți dacă v-aș spune că e favorabil. Nu e. Nu? E bine, pentru că avem influența lui Marte până pe 11 mai. Și în momentul în care Saturn este în conjuncție cu Marte până pe 11 mai, nu vă așteptați ca lucrurile să fie bune până pe 11 mai. După 11 mai se îmbunătățesc. Se rezolvă multe probleme, evitați reacțiile exagerate, pentru că asta le dă Marte, când va fi până pe 11 mai. Mențineți respect în dispute, dacă se poate. Știu, oamenii când se ceartă poate uită multe, dar nu uitați că limba nu are oase, dar provoacă dureri mari, sparge oase. Da. Fiți foarte atenți că în această perioadă, Marte fiind în casa a 4-a, obiectele de uz casnic încep să se strice și încercați să gestionați temporar, să le reparați, înlocuiți, dar după 11 mai, pentru că voi chiar dacă le duceți la reparat sau începe să vă certați cu cei care aveți problemă la acel lucru casnic, nu veți reuși. Deci, dacă este posibil, chiar să nu cumpărați nimic electrocasnic până pe 11 mai, dacă eventual se strică ceva în casă. Cam atât pentru voi și sper să vă fie ajutat cu sfaturile mele. Lăsați mesajele voastre în momentul în care deja ați depășit prima săptămână, a doua săptămână, chiar 11 mai, să vedem cum merge luna voastră și cu siguranță va fi extraordinar de bine după 11 mai. Numai bine, la revedere și mergem mai departe cu Capricornul. Pentru voi aș spune că este o lună mult mai bună decât aprilie. Tranzitul pe care îl face soarele, de fapt, din 4 în 5, din casa 4 în casa 5-a, nu este considerat extraordinar de bun, pentru că soarele întotdeauna arde. În schimb, în momentul în care merge pe 15 mai în propria lui casă, nu contează semnul zodiacal, este propria lui casă, casa a 5-a,
atunci poate că vă oferă niște rezultate favorabile în anumite cazuri, da? Depinde de așteptările pe care voi le aveți. Marte. Marte, în primul rând, până pe 11 mai, va fi împreună cu Saturn în casa a treia. Deci, mare atenție la limbaj, vorbire, să nu fiți tăioși și pur și simplu să nu vă certați și mai ales cu cei din familie, frații, comunitatea din care faceți parte. Da? Pur și simplu vă restrângeți, cum s-ar zice. Venus, în schimb, să știți că vă ajută enorm de mult. Este favorabil până pe 14 mai, după care poate nu vă susține atât de mult, dar profitați până pe 14 mai. Venus o puteți activa mai ales doamnele, dar și domnii, vă îmbrăcați frumos, un parfum, un miros frumos, curați, perfect călcați, niciodată să nu purtați hainele necălcate pentru că este Venus. Și, bineînțeles, cei care doresc și le place să mănânce cardamonul. Cardamonul este Venus, simțiți o răcoare. În plus, cardamon în buzunar, cardamonul vă ajută să aduceți bani și să aveți o relație bună cu ceilalți. Plus, cardamonul vă ajută enorm de mult la digestie. Deci, și mai ales dacă aveți goluri de aer, vă ajută extraordinar de mult. Mai ales golurile acestea de aer pentru voi le avem acum în casa a doua datorită mâncării cu Rahu gaze. În momentul în care voi mâncați 2-3 semințe de cardamon sau poate atunci când dacă serviți cafea, doriți să puneți praf de cardamon, are un miros și un gust aparte, dar vă ajută. Și Rahu este cafeaua, deci cei care, bineînțeles, doresc să o facă. Dar voi aștepta mesajele voastre în momentul în care voi începeți să folosiți ceea ce vă spun. Totul este să aveți încredere și să credeți. Dacă simțiți că nu este pentru voi, atunci nu luați sfatul respectiv și voi aștepta mesajele în momentul în care voi deja ați încercat ceea ce vă spun, cel puțin pentru câteva zile. Dar cu siguranță vă ajută. Venus întotdeauna ajută. Deci, poate că nu are o putere mai mare după 14 mai, dar nu e aceeași susținere, dar e acolo totuși pentru voi. Saturn susține până pe 17 mai, dar ceea ce nu este de fapt favorabil în harta voastră, pe tranzit acum, este poziția lui Rahu-Ketu, Ketu fiind în casa a 8-a. Deci precauți în privința sănătății și în privința secretelor, sau mai bine zis, încercați pe cât posibil să nu destăinuiți absolut nimic nimănui, chiar dacă joacă rolul de prieten, pentru că Marte va fi în casa a treia și posibil să aveți încredere chiar și în cineva care este mai în vârstă, care de fapt vă afectează. În carieră, cea mai bună perioadă este până pe 14 mai. Pentru că Venus vă avantajează. De ce? Am spus că cea mai bună perioadă pentru Venus este până pe 14 mai. Karma, casa carierei fiind în balanță, înseamnă că voi aveți cea mai bună perioadă în carieră până pe 14 mai. Este foarte puternic. Aici puteți să luați decizii, puteți să schimbați locul de muncă, puteți să luați decizii de afaceri sau
ceva care vi s-a recomandat pentru a finaliza până pe 14 mai. Totul este posibil. Deci imposibilul este posibil până pe 14 mai. Da, Venus vă dă determinare, da? Deci este extraordinar de bine pentru voi. După 14 mai, rezultatele devin relativ mai slabe, dar rezultatele generale de la locul de muncă sunt mixte, pentru că se îmbină casa a 6 cu casa a 10. Eu vă dau un sfat, pentru că tot aveți de-a face cu Venus în casa 10. Dacă șeful tău este femeie, evită critici, conflicte, să ai un comportament bun cu femeile de la locul de muncă, pentru că acel comportament bun îți îmbunătățește rezultatele. Dar asta nu înseamnă că trebuie să te prefaci sau trebuie să manipulezi situația sau pur și simplu să joci rolul de a fi bun. Nu, fii cinstit, consistent și încearcă să vorbești cât mai puțin. Succint. Veniturile sunt mai bune până pe 11 mai. De ce? Pentru că în casa 11 voi aveți Scorpionul, care este guvernat de Marte și Ketu. Marte fiind până pe 11 mai în casa a 3-a cu Saturn, înseamnă că vă susține. Există întârzieri datorită lui Saturn, dar poate pentru unii dintre voi chiar unele reduceri, dar există profituri. Adică nu e ceea ce v-ați așteptat, dar vor fi. Economiile mixte, slabe, Saturn ajută, dar Rahu și Ketu pot cauza cheltuieli neașteptate. Deci dacă vrei într-adevăr să economisești, ia sfatul unui bătrân. Îndrumarea unui bătrân. Iar aspectul pe care îl are Jupiter în casa a doua, trinele. Deci mergeți pe comunitate și vedeți trinele, pentru că aici este trina 2, 6, 10. Da? Și în momentul în care aveți acest aspect, înseamnă că Jupiter te susține în a face bani, în a economisi în bani din ceva. Mergem pe sănătate. Sănătatea este bună, dar neglijența îți poate crea probleme. Conjuncția pe care o avem Saturn-Marte până pe 11 mai poate fi încă gestionabilă în casa a 3-a. Dar conducerea neglijentă crește riscul de accidente. După 11 mai, Marte trecând în casa a 4-a, sfatul este din nou să conduci cu prudență și să eviți graba, mai ales dacă te grăbești să-l mergi la locul de muncă. Deci încearcă să nu ai sau să te enervezi pur și simplu și de obicei când ne enervăm, lucrurile nu sunt bune pe stradă și în mașină în momentul în care conduci. Și atunci apare nervozitate, agresivitate, cuvinte urâte, etc., etc., etc. Deci, fiți foarte atenți. Mercur poate influența sănătatea în prima jumătate a lunii, dar în a doua jumătate poate aduce probleme legate de nervi, gât și ți-aș spune să eviți alimentele sau băuturile reci. Mergem pe relații, căsătorie și relații personale.
În prima parte a lunii, să știți că există datorită poziției lui Venus până pe 14 mai, înseamnă că relațiile sunt foarte bune. Nu mai spun că deține casa a cincea în Taur, o guvernează. Asta înseamnă că în momentul în care are un aspect benefic, are aspectul benefic și asupra casei pe care o deține, care este de fapt planeta iubirii. Chiar dacă Saturn are un aspect în casa a cincea, după 14 mai, viața amoroasă poate nu este extraordinar de bună. Posibil după 14 mai să apară niște neînțelegeri, să zicem, dar eu cred că o să aveți tot sprijinul lui Venus. Pentru cei care doriți să vă căsătoriți sau să aveți o logodnă, nu este o perioadă foarte bună, nu vă ajută la negocieri, nu vă ajută la realizări majore, nu este indicat și mai ales după 14 mai. Viața de căsătorie medie. Prima jumătate a lunii este mai bună, după 11 mai, pentru că Marte are aspect direct în casa a șaptea, cresc șansele de a vă certa din cauza unor lucruri mărunte. Cel mai bine este să evitați, da? Familie și casa domestică, deci viața domestică, casa domestică, viața de familie. Vedeți voi Saturn fiind în casa a doua, prezența lui fiind, pentru că este semnul zodiacal al Vărsătorului și, bineînțeles, stând în casa a treia, Rahu în casa a doua creează tensiune. Jupiter, aspectul pe care îl face în casa a doua, încearcă să stabilizeze într-un fel, dar dacă nu aveți răbdare, dacă nu evitați îndoiala, atmosfera negativă, posibil să existe certuri. Rahu întotdeauna aduce îndoială, da? Viața de familie. Saturn susține viața de familie. Deci, asta face. Dar aici vă spune că în viața domestică pe care o avem, nu este tocmai pe placul nostru, pentru că după 11 mai, Marte intră în casa a patra. Și atunci, în a doua jumătate a lunii, începe de fapt declinul problemelor pe care le aveți. Este important să vedeți după 11 mai dacă eventual poate aveți probleme cu aparatele electrice, casnice și poate chiar este nevoie să cumpărați dispozitive noi. Eu îți dau un sfat. Încearcă să le cumperi după ce pleacă Marte din casa a patra. Sau, ca remediu, pentru a nu-ți afecta în primul rând casa a șaptea, care este de fapt în rac, din nou vorbim de lapte, luna este laptele, hrăniți vacile. Iar aici hrăniți și oamenii nevoiași
săraci, pentru că voi sunteți în ascendentul Capricornului guvernat de Saturn. Și în momentul în care voi hrăniți oameni nevoiași și hrăniți și vacile, automat se declanșează o energie pozitivă care nu vă afectează. Deci, e un sfat pe care pot să vi-l dau dacă doriți într-adevăr să-l faceți, dar să știți că vă va ajuta enorm de mult. Vă doresc o lună frumoasă, aveți mare grijă cu Marte în casa a patra, posibil pentru unii dintre voi, după jumătatea lunii, să vină chiar cu un teren, cu un imobil, cu ceva la care voi vă gândiți, poate să-l cumpărați sau poate chiar aveți niște probleme legate de un teren, imobil, casă. Dăruiți oamenilor săraci, hrăniți vacile, încercați să mențineți pe cât posibil tăcerea, răbdarea, evitați să vă certați de la lucruri mărunte și lucrurile vor fi bine după 14-15 mai. Multă răbdare. O să vă enervați foarte ușor aici. Numai bine și mergem mai departe cu Vărsător. Pentru Vărsător aș spune că este o perioadă mult mai bună, luna lui mai. În primul rând pentru că Jupiter se află în casa 5-a și este în propria lui Nakshatră și atunci înseamnă că aveți toată susținerea de care aveți nevoie. Venus iarăși este prezent aici, deci într-adevăr va aduce foarte mult și mai ales că Venus este și guvernatorul casei a patra. Deci până pe 14 mai vă ajută, plus este în casa a 5-a, iarăși vă ajută, mai ales în educație și mai ales dacă aveți copii care vor susține examene sau într-adevăr doriți voi să faceți o specializare. Cu toate acestea, să nu vă așteptați de la Saturn, Rahu, Ketu să dea rezultate favorabile. Aici e posibil să apară niște probleme vechi, să reapară de fapt. Nu sunt niște probleme majore, dar problemele respective reapar pentru că, mai pe scurt, ele trebuie închise. Soarele este favorabil până pe 15 mai, mai slab după 15 mai. Marte nu este favorabil până pe 11 mai, fiind în casa a doua în conjuncție cu Saturn, dar în momentul în care va merge în casa proprie, este extrem de favorabil și mai ales pentru cei care scriu, pentru că cerneala este Marte. Și încă ceva, bine de știut, niciodată nu cumpărați pixuri sâmbăta. Puteți să vedeți, să vizionați videoclipurile cu ce aveți voie să cumpărați sâmbăta, da sau nu. Dar este o perioadă extrem de bună, mai ales pentru cei care doresc să scrie. Pentru că aici se activează Marte sau cei care vor să se angajeze într-un loc de muncă de transport. Pentru că are de-a face cu drumurile scurte. Mercur nu este favorabil până pe 15 mai, dar este bine aspectat după 15, deci între 15 și 29 mai și mai ales favorabil după 29 mai, pentru că
intră în semnul lui propriu în Gemeni. Venus este de bun augur până pe 14 mai și, în primul rând, este extrem de favorabil pentru că este în casa a 5-a, în casa iubirii. Asta înseamnă că e o relație extraordinar de frumoasă. Mergând pe carieră, până pe 11 mai, vă readuc aminte, Scorpionul, numărul 8, este Scorpionul, este guvernat de Marte și Ketu. Marte fiind până pe 11 mai cu Saturn, înseamnă că nu este favorabil. În casa a doua nu este favorabil aici. Și este stagnat efectiv de Saturn. Și aici înseamnă că trebuie să fii politicos, mai ales cu colegii, chiar dacă sunt dușmanii tăi. Evite să te enervezi pentru a nu escalada niște probleme mai mari și mai ales cu superiorii, pentru că soarele va fi față în față cu cariera. În opoziție. Întotdeauna când te uiți față în față 180 de grade este opoziție. Da? Și apropo de lucrul acesta, întotdeauna să vă puneți în minte în momentul în care tu ești de fapt omul de afaceri sau ești cel care vinzi ceva și clientul este în fața ta. Trebuie să ghicești ce vrea clientul, pentru că altfel ești în opoziție și atunci nu mai cumpără nimic și nici tu nu mai faci bani. Deci, pentru cei care, tocmai am spus acum de afaceri, prima jumătate a lunii este favorabilă, pentru că soarele este exaltat, iar combinația soare-mercur te poate ajuta să-ți aducă profituri, da? După 11 mai se așteaptă ca rezultatele să se îmbunătățească în continuare. Deci, posibil să fie probleme la locul de muncă, dar nu sunt probleme majore. Și mai ales cei care aveți un Marte foarte puternic în harta voastră, înseamnă că aveți o răbdare extraordinar de bună. În plus, Marte este disciplină și poate că unii dintre voi, în combinație cu Saturn, lucrați în agricultură. Ceea ce face să iasă acea energie, să vă descărcați de acea furie, da? Dar vi se cere mult calm, mai ales pe această săptămână, lună. Cel mai mult este chiar la început, dar totul va fi bine. Voi trebuie să înțelegeți că orice planetă are un efect diferit și aparte. Dar în momentul în care vă spun ce este bun și până pe ce dată și cum puteți să profitați de energia respectivă, este bine să luați sfaturile respective. Finanțe. Finanțele, să știți că stați foarte bine, pentru că Jupiter este în casa 5-a. Este foarte bine plasat acolo și aici ar spune câștigurile nu mai sunt, de fapt, în funcție de munca asiduă, în ghilimele, pentru că întotdeauna casa a 5-a are de-a face cu casa oportunităților. Deci, posibil să fie de pe niște proiecte vechi care s-a așteptat finalizarea și acum vin bănuții, sau pur și simplu să investești în ceva și acea trină să-ți aducă un câștig financiar la care nici tu nu te aștepți. Nu lua, dacă nu știi să iei riscurile respective, sfătuiesc să nu se ia, dar aspectele sunt extraordinar de bune până pe 14 mai. De ce? Pentru că formați trina Rahu, casa a 5-a, deci ascendentul, casa a 5-a și casa a 9-a. Casa a 9-a este
guvernată de Venus, care de fapt este într-o poziție extrem de benefică până pe 14 mai. Jupiter vă ajută, iar Rahu, chiar dacă ea preia energia celui care este de fapt a semnului zodiacal, ai lui Saturn, Saturn se află în casa a doua și asta înseamnă că ție îți activează un câștig financiar care de fapt va fi strâns în casa a doua. Deci, pot exista provocări, dar aici există o sumă consistentă pe care voi o colectați, o controlați, nu o cheltuiți, ci pur și simplu o economisiți, de care nu toată lumea știe. Sănătate. Saturn, fiind ca ascendent, deci vă uitați că ascendentul vostru este în Vărsător, Vărsătorul este guvernat de Saturn, nu este favorabil pentru voi. Pentru că aveți și poziția Rahu-Ketu. Vă influențează prima casă, așa că problemele de sănătate vechi pot continua, intensitatea se reduce, nu sunt indicate probleme noi, dar aspectul pe care îl face Jupiter în casa întâi este de protecție. Adică te ajută la prevenirea unor noi probleme de sănătate, te sprijină în recuperarea problemelor vechi. Dar trebuie să ai grijă de tine. Rahu întotdeauna vă aduce gazare, aer, vă aduce senzația de amețeală, vertij. Și fiți atenți că este în prima casă și anume legat de cap. În plus, Saturn în casa a doua vă spune din start să nu mâncați mâncăruri vechi sau care pur și simplu să ducă la otrăvire proprie. Pentru că este vechi sau poate că este o mâncare care nu ați mai mâncat-o și doriți să o încercați. În primul rând vă spune din start pește. De ce? Pentru că se află în pești. Deci evitați în această perioadă peștele. Nu se știe dacă este alterat, nu se știe dacă eventual nu a fost ținut așa cum trebuie, fie că este o conservă, fie că este înghețat. Deci, din start vi se spune și unde poate apare acea problemă. După 11 mai, Marte, din start, va fi în casa a treia. Vor fi niște probleme aici și mai ales în comunicare. Deci aveți multă răbdare. Dragoste, căsătorie, relații. Vedeți, voi Ketu nu vă ajută prea mult în relații pentru că voi aici veți retria, să-i spunem, relațiile, prieteniile, relații de afaceri, cam totul. În schimb, ce merge? Ketu ține de spiritualitate. Viața amoroasă este favorabilă pentru că l-aveți pe Venus și Jupiter în casa a cincea. Mercur, comunicarea, va fi mediu în prima jumătate a lunii, devine favorabil în a doua jumătate. Și asta pentru toate tipurile de relații. Deci, Jupiter și Venus susțin tot ce ține de dragoste.
Dacă e vorba de căsătorie logodnă, să știți că sprijinul respectiv nu-l aveți de la Venus și Jupiter, îl aveți de la persoanele bătrâne. Deci, celor mai în vârstă, dacă doriți într-adevăr. De ce? Pentru că avem casa a șaptea și față în față cu casa a șaptea este Saturn. Lăsați-l pe Rahu, invizibil, voi îl aveți pe Saturn. Saturn este de fapt cineva în vârstă. Viața de căsătorie e ceva mai bine decât lunile anterioare, chiar dacă ești influențat de Rahu Ketu. Aici ești influențat și de Marte, bineînțeles, dar iarăși e ceva mai bine. Și posibil să ai, de fapt, o discuție, să zicem, despre un imobil, despre un pământ, real estate, ceva de genul acesta cu persoana iubită. Sau poate că doriți într-adevăr să cumpărați ceva sau să faceți parte de la o moștenire. Dar cu siguranță confortul vostru domestic se îmbunătățește și asta datorită lui Venus. Vă aduce fericire, prosperitate, vă susține în a cumpăra obiectele utile, Mercur vă susține în aceeași măsură. Deci aveți ceva care este favorabil. După 11 mai nu vă susține Marte, dar armonia, evenimentele din familie, oamenii din jurul vostru vă susțin. Și asta înseamnă că cel mai bun remediu pe care eu vi l-aș da este să vă treziți dis de dimineață și să fiți extrem de punctuali. Combinația Saturn cu Soare este punctualitate extremă. Saturn vă dă acel extrem. Soarele este punctualitate. În momentul în care soarele este față în față cu cariera ta, îți cere să fii punctual, dar îți cere să te trezești dis de dimineață. Este ca și cum respecti soarele, pentru că soarele, fie că noi îl vedem este nourat sau nu, soarele a răsărit, are ora lui la care răsare. Este exact la minutul, ora și minutul la care el răsare și, bineînțeles, apune. Dar aici îți spune că în momentul în care tu te trezești, fie cu răsăritul soarelui, fie înainte de răsăritul soarelui, soarele îți aduce faimă, te binecuvintează cu faimă. Și, bineînțeles, am ajuns și la Pești. Peștii, să știți că aveți o lună bună și aș spune că e ceva la care se îmbunătățește pe parcurs, pentru că soarele fiind exaltat în casa a doua până pe 15 mai, după care trece în casa a treia după 15 mai, în prima parte vă ajută. Mercur este favorabil până pe 15 mai și relativ slab între 15 și 29 mai, dar apoi când se mută de fapt în casa a patra, după 29 mai, este mai favorabil pentru voi. În schimb, lucrul proeminent cu Mercur este comunicarea. Saturn fiind în prima casă, nu este favorabil. Rahu în casa a 12-a, de asemenea.
este considerat extrem de slab. Și Ketu, bineînțeles, în casa a 6-a, care de fapt aici este favorabil, pentru că este în serviciul cuiva. Dacă tot veni vorba, Rahu, cei care aveți Rahu în casa a 4-a, a 8-a și a 12-a, aveți nevoie de un remediu extrem de important în Vastu, pentru că cei care se nasc cu Rahu în casa a 4-a, a 8-a și a 12-a vin cu o karmă pe casă, pe imobiliare, pe ce vreți voi, dar întotdeauna casa în care ei locuiesc provoacă ceva. Și acum depinde pentru fiecare în parte, dar asta o veți afla numai în cursul și webinarul pe care l-am de Vastu. Voi face un curs de Vastu care este amplificat, este mult mai complicat, care vă ajută la nivel personal. Deci, Rahu, posibil să faceți niște cheltuieli inutile. Rahu ține poate de cerința de a face un ultrasound, în casa a 12-a fiind și spitalizare, dar să sperăm că veți depăși cu bine luna lui mai, pentru că Rahu va sta ceva timp acolo. Carieră, locul de muncă sau afaceri, da? Este o lună mixtă. Jupiter vă susține enorm de mult pentru că aspectează casa și este de fapt casa a 10-a în Săgetător, care este casa lui naturală și se află în casa a 4-a. De obicei, nu de obicei, Jupiter este exaltat în casa a 4-a. Aspectul pe care îl face Saturn în casa a 10-a este ca și cum îi dă o provocare. Dar Jupiter are puterea de a trece orice provocare. Da? Veți trece. Afaceri. Mai puternic în prima jumătate a lunii, pentru că te sprijină Mercur până pe 15 mai. După 15 mai, efortul pe care îl depui nu este, adică așteptările pe care le vei avea nu sunt aceleași după. Dai mai puțin randament, muncești mai mult, dar e posibil ca acel câștig să-l ai mai târziu. Locul de muncă, a doua jumătate a lunii este ca fiind mai bună pentru problemele legate de locul de muncă. Lucrurile care nu merg cum îți dorești ar putea ajunge să te beneficieze, spre marea ta surprindere, ceea ce înseamnă că îți va aduce beneficii neașteptate datorită lui Jupiter. Sănătate. Sănătatea este medie, mai ales atunci când ne uităm direct la soare, dar având în vedere că Jupiter este prezent invizibil în Pești, deci în ascendent, fiind mai bine plasat, este un plus. Bine, Saturn poate să mențină niște probleme vechi similare cu cele de luna trecută, dar nu se vede ceva major sau ceva nou care reapare sau apare acum. Fiți mai atenți până pe 11 mai, pentru că Saturn și cu Marte fiind în aceeași casă, voi aveți aici tranzitul de pe 23
mai poate să vă aducă răni, dureri de cap, evitați să vă enervați, certurile, gestionați mai bine în această perioadă, pentru că restul lunii este mult mai ușor de gestionat în momentul în care după 11 mai va trece în casa a doua, Marte. În dragoste și căsătorie, Venus este de fapt un atu pentru voi până pe 14 mai, oferă rezultate medii, dar după 14 mai, când se alătură lui Jupiter, pentru voi, viața voastră amoroasă se va îmbunătăți. Va fi un progres pentru cei care doresc să se căsătorească, să se logodească. Nu este extrem de puternic susținut, dar e un progres. Dacă discuțiile sunt deja în desfășurare, acestea vor continua. Luna mai nu va împinge, să spunem, dramatic în a merge exact să închidem data de căsătorie, dar este o lună în care se poate discuta. Viața de căsătorie este o viață mixtă. Prima jumătate a lunii are indicații favorabile datorită lui Venus, dar influența pe care o are Saturn și Marte în prima parte a lunii poate crea certuri. A doua jumătate tinde să fie mai relaxantă, cu mai puțin probleme și o rezolvare poate chiar mai ușoară a problemelor majore. Până pe 11 mai, pentru că îl avem pe Marte, combinația respectivă înseamnă că e posibil să declanșeze certuri, furie, o vorbire urâtă și mai ales că Marte, odată ce trece în casa a doua, sunt primele cuvinte pe care le-ați scos când ați început de copil să învățați de la mamă cum să vorbiți și atunci înseamnă că când avem o planetă malefică în casa a doua, înseamnă că vorbele vor fi tăioase și poate chiar urâte. Deci, preveniți acest lucru. Pentru că nu dorești să strici confortul căminului a casei, da? Confortul acela devine mai bun și favorabil după 29 mai, când Mercur se mută în propriul semn, când vine de fapt în Gemeni. E posibil să apară unele probleme minore cu aspectul lui Marte până pe 11 mai, dar confortul casei va fi foarte binevenit, pentru că nu uitați că întotdeauna primul aspect pe care îl face Marte este a patra casă și atunci este un aspect direct către casa a patra și mai ales în comunicare, pentru că aici vă aflați în Gemeni, Mercur. Finanțele sunt stabile, nu este cea mai bună perioadă, adică înfloritoare. Saturn guvernează casa profitului, nu este extrem de favorabil pentru că este de fapt prezent în casa ta, în prima ta casă în ascendent. Și atunci înseamnă că nu-ți poate permite să ai niște câștiguri mari. Nici măcar câștiguri în funcție de efortul pe care tu îl depui. E un fel de același nivel cu lunile anterioare. Dacă eventual dorești să economisești bani, va fi după 11 mai, pentru că atunci Jupiter îți poate oferi niște rezultate mai bune, te susține și îți susține, mai ales pentru cei care fac afaceri, vă susține prosperitatea în afaceri, ceea ce ajută apoi la venituri, economii pe care voi doriți într-adevăr să le faceți. Cam atât pentru fiecare dintre voi.
vă doresc o lună frumoasă. Încercați să vă axați pe o energie pozitivă. Voi încerca să dau horoscopul pentru fiecare săptămână și m-aș bucura enorm dacă ați lua sau ați încerca măcar unul din sfaturile mele, fie că sunt postate ca shorturi, fie sunt postate pe diferite videoclipuri, încercați pentru a vedea diferența și pentru a avea niște rezultate extraordinar de bune care oricând vă pot ajuta. Cu acestea fiind, vă doresc o lună frumoasă, prosperă, cu multă răbdare și pace de sine. La revedere, numai bine și aștept mesajele voastre, mai ales la cei care încep lucrurile să meargă bine și care mă bucură enorm de mult. Numai bine, la revedere!